Și aceeași pompă folosită la irigat. E un mâner de asta de pompă de alimentat cu motorină, de la un sistem ce l-am avut mai de mult. Un contor, ca să știi exact câtă cantitate de apă să le dau. De exemplu, acum dăm și 10 litri de apă la fiecare. Furtunul care merge până la pompa de stropit irigat, aceeași pompă, același bazin. Aici frâna, adică nu știu ce e asta, o frână, să zic așa, e ridicată ca să nu fie presiune prea mare. Deci chestia de asta e ridicată, în sus am legat-o aici ca să nu cadă și să nu fie presiunea prea mare. Și merge frici. Asta e. Așa că o folosesc și la irigat și la strop. 2 în 1. Tot la treburi.